Salut și bine v-am găsit la un nou episod aici alături de Florin. Bună! El nu va juca astăzi, dar va sta aici lângă mine și mă va acompania. Nu muzical, vorbind așa între noi. Ca să nu mă plictisesc. Azi vom juca Hill Climb Racing 2 și n-am mai jucat de foarte mult timp. N-am mai pus un videoclip de Hill Climb de foarte mult timp pentru că a trebuit să o iau de la capăt. Mi s-a dezinstalat când am scos cardul din telefon și a fost o prostie foarte mare că am făcut-o. Și după aceea când am ajuns la stadiul unde eram atunci, am uitat, chiar am uitat de tot, de filmat și de asta și n-am mai postat nimic în timpul ăla de YouTube, pe YouTube. Și am ajuns la mașina asta și când încolo mă uit pe YouTube, îmi scrie cineva un mesaj, un comentariu. Zice, mai filmează Hill Climb. Am zis că o să mai filmez. Și acum, atunci mi-am amintit și am filmat, adică astăzi. La voi cred că va fi mâine, nu, îl voi pune seara asta. Cine o să vadă mâine, o să vadă mâine și tot așa. Și mai iau ăștia pentru că nu prind viteză mare în... Mașinuța asta este cea mai genială. V-aș sugera să rămâneți la ea, să nu luați Mazda, dracu. Este și mai multă nevoie pentru la level și costă mult mai puțin bani, ceea ce arată că este mai rău și este mai bună mașina asta. Mai bine să stai să ți-o agradezi pe asta ca să prindă viteză mare instant, pentru că asta e problema cu ea. Trebuie să ți upgradezi să prindă viteză mai mare în mai puțin timp, să aibă o plecare mai bună. Și da, asta este tot dezavantajul acestei mașini, nu? Da. Și acum plecăm din loc. Dar mai iau ăștia, mai iau bulangii ăștia. Vezi că vă dau, fraierilor. Oligostruțule. Ia uite-l pe ăsta, mă întrece. Ce vezi tu aici? Nu mai vezi tu, Nica. Praf mai vezi. Niau. Și mă duc în cap. Niau. Mapa asta este foarte bună ca să faceți bani. Faceți vreo 200 numai per match. Da, păi să mai câștigați și cupa unde vă mai dă tot așa vreo 200. Și da, 200 pe 3 runde plus 200 de la sfârșit dacă câștigați pe primul loc tot timpul. Faceți mulți bani, faceți 1000 și ceva și foarte mult în acest joc 1000. Pentru că acum prețuiesc chiar și 1000 pentru că m-am chinuit atât de mult să iau mașina asta și am zis, băi, 1000 chiar e mult. Dacă primeam 1000 pentru ca să iau mașina asta din case-uri sau din ceva, mă bucuram așa de tare, spuneai că a venit Moș Crăciun. Moș Crăcitul. Da, și tu ești Moș Crăciun. Da, lasă tu acum că-s Moș Crăciun. Sunt Moș Crăciun în mașină, nu în real life. În viața reală. Băi, și ca în cap. Uite-l mă că moșul se duce cu bolidul de curse. Cred că așa au venit și la noi moșul, pentru că nu a fost zăpadă deloc. Cred că tot cu bolidul de curse au venit, nu? Da. Mai rămânea să-l vedem cu motocicleta. Moșul să... Ia vedeți, 312 bani de pe o rundă. Da, păi să... Vai de capul meu, numai bani facem, numai bani. Notați ce am luat pe popunari. Tâi. Și apa asta o urăsc, deci o urăsc la maxim. Da, picior. Mi-a de apă. Și Mihă, dă-i cu viteză. Moșul cel bețiv la volan, care conduce cu o viteză de nu mai poate, strântește în toate stâlpurile și se duce în cap.
Moșul cel bețiv. E, acum glumim. Și noi. Wow, rancul de 12, pe Gold 2. Acum ce mapă vrei să jucăm? Dirty Rally, Spring City și din care? Dirty Reality. Cea mai grea, dar tu pe asta o vrei, nu? Băi, oameni buni, vedeți ce prietenaj, eu mă duc pe drumul cel mai greu. Am știu că asta se întâmplă. Serios, băi, stai, că cea mai grea, dar tot nu trebuie să o pierd. Nu? Din câte știu eu, așa e. Păi, dar pe cea mai grea o ales și ăsta, nu putea să leagă și el, acum l-au oprează acolo. El n-așteaptă să vadă toate ocaziile pe care să le aleagă. Alege și el, ce mai greu. Ce vede ultimul în coadă. Parcă vede că sărea la și mă trecea. Fire. Ăsta e de Diamond. Stai un pic. Deci, există și Diamond în jocul ăsta. De-abia aștept să ajung și eu acolo. Mă laud. Laudărosule. Mi-a trebuit niște suspensii la mașina asta. Că parcă-i drept, parcă-i direct, iar fără roți. Așa zici că e, fără suspensii. M-am obișnuit mult cu motocicleta aia care are suspensii cât să-i dai în... Te bagi pe o cheată de ceea, știi cum stai, un kilometru. Dar sunt prea buni pentru că ăla de Diamond e prea de tot. Și eu stau și să vorbesc cu voi, nu mă concentrez deloc. Și asta e problema. Deocamdată. Și dă-i cu turbo, bosuică! Sabotaj! Facem wheelie pe o roată. Bine, wheelie era pe motocicletă, nu pe mașină, dar în fine. Wheelie, fucking really. Și ne-am trecut asta cu motocicleta lui de 2 bani, Nexus. Bă, dă-și tu un ban la noi, tăticule, nu mai fi așa de rău. Mă lasă-ne și pe noi să câștigăm așa o leacă, la obraci tu. Uite-l-ai, frate, cum îmi trece. Uite-l-ai, Bobicu. În sfârșit, unul de ăsta nebun cu mașină ca mea. Eu bagă prin toate gropile. Să bagi o mașină de asta așa în viața reală prin toate gropile, nu cred că e cea mai bună alegere. Sunt ăștia care neapărat vor să vină să te chinui. Gen, cum fac eu? Mă duc la primul nivel, primul de tot când intri în joc, îți dă primul nivel din prima. Și m-am dus de câteva ori ca să-mi bag joc de ăștia care au mașini proaste și de toate felurile. Mă duc eu, câștig fiecare curs, se nervează unul și-o dat left. Și apoi îmi primesc banii pe curse și toate. Apoi începe să mă înjuri unul în chat. Că este și chat în jocul ăsta, cine nu știe, în meniu acolo. Puteți să trimiteți la prieteni, cum ar fi de pe Facebook. E mai complicat, o leagă chat-ul în jocul ăsta, dar merge. Și m-a înjurat ăla de tăte acolo. De asta eu nu bag Facebook în jocul, de obicei. Avem 190 și ceva de metri. Până la linia de finish. 1. Bam, și ne-am dus în cap. Nu o știi să pui frână? Nu, n-am învățat așa. Ce aia frână? Uite pe aia cu coarne, zici că e... Nu mai zic cine. V-ați prins voi.
Și dă-i cu turbo și mă duc în cap. Facem wheelie pe mașină, mergi pe două roți pe mașină, pe o roată în jocul ăsta. Bine, asta vedem noi, vedem o singură roată, dar ar trebui să fie 4. Deci noi vedem 2, ar trebui să fie 4, dar noi vedem numai 2. Ca un fel de motocicletă. Bine, se presupune că sunt 2, știi, dar e numai una, e numai una de fiecare. Adică mai vezi tu, nici în umbra aceea de pe jos nu se vede încă o roată. Bine, umbra aceea câteodată e numai un punct, un cerc. Share time. Nu dau eu niciun share. Hai să mă împaci. Și câteodată jocurile pe care le pui pe Facebook îți postează ele poze, cum am avut înainte în Dragon City, în astea, îmi postau o grămadă de poze cu jocul lor, cu publicități de la ei și eu am băgat pentru 10 de alea, ei își făceau publicitate pe Facebook-ul meu, ceva de genul ăsta. Și apoi am dezinstalat acel joc, nu m-am mai jucat deloc. Nici dacă era fără Facebook să mai fiu jucat. Nu-mi place. Adică bulangii ăștia care intri și îți fac acolo pe Facebook nebunici de tăte. Chiar un prieten de-a meu, nu stă aici în sat cu mine, și-a instalat un joc pe Xbox, auzi, nu pe calculator, pe PC. Și-a instalat un joc de pe Google, de asta așa, instalat fără bani. Un joc de asta cum ar fi, cum era la cum se numea? Nu mai știu cum se numea, dar știu că era cu bani pe Steam, cine voia să-și le iei de pe Steam. Și mai bine dădeai bani pe Steam decât să întâmple ce s-a întâmplat lui. El intra pe Facebook, jocul, că el și-a băgat Facebook-ul ca să primească nu știu ce acolo. Și-a băgat Facebook-ul, nu? Apoi ăștia de la Facebook postau tot, dar tot ce făcea, fiecare cuvânt care scria în chat, în jocul ăla. Și băi, fratele meu, adică într-un joc te mai enervezi, poate mai bagi acolo ceva, o prostie. Îți spune acolo pe Facebook, gata, să te vadă toată lumea, o zis ceva, gata, toată lumea. Și asta e destul de enervant, adică eu n-aș rezista cu un joc de la, dar el încă o jucat, nu știu cum de, a făcut, dar el încă o jucat. Și trebuie să fac 4100 dacă vreau să fac ceva ce vreau să fac. Și ultima rundă pe care o să fie una de cea cu, nu chiar ultima, acum după meciul, după cupa asta. O să jucăm celălalt mod al jocului fără internet. Că jocul ăsta nu-i trebuie neapărat internet să-l poți juca. Bine, nu poți să joci competitiv cu oameni și să-ți deblochezi mașini noi. Dar poți să rămâi cu chipul. Bine, nici nu poți să-i pui stickeri, nu poți să-i faci nimica. Sau poți? Nu știu. Cred că poți. Ba da, cred că poți. Nu știu, nu sunt sigur. O să vedem acum când jucăm. Și m-am dus seara în cap. Bravo, tăticu, fără frâni, fără viață. Cum ai luat carnetul de șofer? Am dus la spitalul din nebun, mi l-a dat gratuit, știi cum? La spitalul din nebun de acolo sunt foarte buni, îți dau carnetul așa cum vrei tu. Nici nu trebuie să plătești. Cum de nu ți-a dat un Lamborghini? Dar asta ce? Asta e mașină de cea urâtă, care are spatele de oligostruț. Dar tot e frumoasă. Și bengoasă, și bagă viteză, bagi viteză cu asta, te invidiază lumea prin oraș. De viteză, nu de frumusețe. Și dai cu benzina, și dai pe o roată.
Aia e fain. Bă, dar mașina asta are o frână de te duce în cap. Bagă în față. Băi, are tracțiune numai pe spate, nu? Da. Nu are tracțiune 4x4. 2x2, mai bine spus. Cred că s-a întâmplat ceva. Mi s-a trimis o notificare de la YouTube. Nimic important. Important. Bă, eu sunt prost sau mă fac? Nimă la egal. Sunetele sunt închise. De ce o sunat atât de tare? Nu știu. Am revenit cu celălalt mod de joc, fără internet. Și da, poți să-ți customizezi și aici mașina, poți să-ți iei alte mașini și tot așa. Voi juca cu această mașină pe această mapă. Și acum trebuie numai să-i dăm viteză. Și mașina aveam eu înainte când am jucat asta. Nu te bă de aici cu mașina ta. Adică chiar dacă sunt tot eu, dar în fine. Dă-i și zboară ca racheta. Da, până aici am ajuns ultima dată. Și aici e sacul cu bogății. Pare vezi, mă duc în cap. Stai că aici nu-i curs. Pot să-mi duc și eu toți banii dacă tot. Hopa! Toți spun că îmi trebuie suspensii, dar eu vreau să măresc viteza, adică nu viteza gen engine-ul la motor și cât de repede să prindă viteză. Că viteză tot are mașina asta, dar nu prinde ca lumea. Adică prinde foarte greu, are startul foarte mic și vreau să-l măresc. Și îmi trebuie 4100. Bine, acum am, da. Când n-ai, e nasol. Nasol. Cu sac cu bani. Cred că faci mai mulți bani aici decât în curse. Cred că o camera că nu o să am nevoie eu să fac bani, o să fac de aici. Și nu vreau să spuneți în comentarii cine se uită, cel puțin. Vreți să jucăm Fallout Shelter, jocul ăla pe care eu l-am început și Rafael. Fallout Shelter l-am avut și eu m-am uitat la el pe canal și am zis că e fain și trebuie să filmez și eu un episod, dar să-mi spuneți dacă vreți. Sau o să pun un episod și să-mi spuneți acolo dacă mai vreți episoade sau nu. Dar aici e un deal, sunt mortul jocului. Ce deal mi-ai pus? Nu, e tracțiune 4x4 asta. Mi se pare. Upsi, rămân fără benzină. Gata, eu am rămas fără benzină. Out of fuel. E foarte nervant că rămâi așa fără benzină, dar n-ai ce să-i faci, chiar n-ai. Și eu în loc să mi-o upgradez, am dat race, dar nu contează. Am mers 1000 de metri și ceva. Cât prind la oră, prind 190, 200 la oră, adică la metri. Bine, jocul ăsta nu e ca în real life, da? 300, ia uite. Ia uite, e bobicul. În timp asta prinde mai mult de 400, sunt sigur. 400. Mă, dar aia nu-i viteza, e cât am mers. Dar unde e viteza cât prinde la oră? Știu că era. O scos-o? Știu că s-a făcut un nou update la jocul ăsta. De-o păciuit, să spun așa, motocicleta, că era prea OP, gen, băgai așa viteză cu ea, dacă îți făceai engine-ul 20, mergeai mai rapid ca mașina asta, la viteză mare, și asta nu se putea pentru că mașina asta trebuie să fie neapărat mai rapidă. Bine, o să o întreagă dacă are upgrade mai mare, 20 o motocicletă, dar
dacă are și ăsta 20, sunt sigur că nu o să-mi treacă, nu? Adică bolid de cursii de ăsta motocicletă care merge pe teren, adică care e mai rapidă? Nu știi. Mașina de curs, bolidul. Care vrea. Și prietenul meu aici a mulțit, că nu mai zice nică. Da. Uite, aici am pierdut data trecută. Ba piciorul. Și pierd și acum. Nu pierd. Pare eu că nu pierd. O să bag o viteză de mă duc în cap. Yeah, boss. Și acum trebuie să iau asta de benzină de aici. Ah, gata, am luat-o. Hiu. Aici nu-i benzina ca în cursi la dispoziție. Nici bani. Nu că nu mi-ar place, dar... Asta urcă pe oriunde. Bine. Îi trebuie gripul foarte bun ca să urce pe oriunde. Și cred că aici o să-mi pierd de benzină, de eu o să pierd și... apa. Nu, deci asta nu mai merge mai departe până nu fac eu ceva. Și cred că o să mă omor acum singur. Dar nu știu cum să mă duc în cap. Așa, foarte bine. M-am dus în cap. Și acum o să dau next și o să dau aici și o să ne punem în grip, că n-avem ce facem. Deci, gripul e grip. Pentru ca să putem să trecem de locul ăla. Pentru că nu vom putea dacă n-avem gripul bun, nu? Adică să prinde roata. Da. Ce viteză am! Deci fac cursă cu propriul meu caracter, adică. Păi de e bună că am pus trip. Acum nu mai trebuie să stai o grămadă să urci dealuri. Bine, că nici înainte nu stăteam, dar nu mai puteam să trec de acolo dacă nu aveam gripul bun. Cred că gripul ăsta trebuia să mi-l dau la maxim și tonalitatea de plecat. Apoi o să mai bag câteva și în engine. Bine, cred că o să am totul la maxim dacă o să mai fac episoade. Aici nu-i musai să las bani în urmă, adică banii-s buni, ce-ai cu ei? Uite aici unde a murit prima și prima oară. Nu e aici, dar cred că e. Da, aici. Prima și prima oară înainte să nu mai pot să mai merg pe deal. E cum ajunge neamul. Vedeți, acum urc aici ca pe brânză. Mi-a doare fix în... mă doare fix în cot, vreau să spun, dar... gâtul ăsta nu mă lasă să spun tot ce vreau eu. Da, și băgăm, vedeți, pe aici colectăm bănuți, da, bănuți sunt cei mai importanți, bănuții. Ai grijă să nu te ducea în cap. Atunci am adus intenționat. Hihihihi. Uite, vezi, aici am murit prima și prima oară. Bam, bam. Și acum mergem cât mai departe. Dau și benzină. Gata. Aici, dacă trec de aici, boss. Și nu trec. Și îmi bat piciorul. Și mă duc în cap. Da, bine, mă. Da, bine, mă, că ești tu deștept. Merge totul bine, totul bine. Salut și... ce ca mine. Eu am fost Mihai și ne vom auzi data viitoare. Pa, pa!